Verificarea identității cu Gov.uk ID. Înainte de a începe, asigură-te că ai un smartphone compatibil cu cerințele tehnice. Dacă folosești un telefon Android, verifică mai întâi ca versiunea sistemului de operare să fie cel puțin Android 6.0. Activează funcția NFC, o găsești rapid găsind meniul din partea de sus a ecranului. De asemenea, este recomandat să folosești un telefon dintr-o marcă compatibilă. Dacă folosești un telefon iPhone, asigură-te că rulează cel puțin versiunea iOS 13.2 și că modelul este iPhone 7 sau mai nou. După ce ai verificat aceste cerințe, poți trece mai departe. Sunt 5 pași de parcurs și anume: instalarea aplicației, scanarea codului QR, fotografierea pașaportului, scanarea chipului NFC de pe pașaport și, în cele din urmă, scanarea facială. Instalarea aplicației pe Android. Dacă ai un telefon Android, deschide Google Play și caută aplicația Gov ID Check. Deschide aplicația și apoi apasă butonul de instalare. După ce instalarea s-a finalizat, deschide aplicația și urmează pașii din videoclip. Codul QR va fi explicat în pasul următor. Instalarea aplicației pe iPhone. Dacă folosești un iPhone, deschide App Store și caută Gov UK ID Check. Deschide aplicația și apoi apasă butonul de instalare. După ce instalarea s-a finalizat, deschide aplicația și urmează pașii din videoclip. Codul QR va fi explicat în pasul următor. În cazul în care codul QR nu a fost generat de agentul tău, îl poți găsi pe site-ul gov.uk, unde ai început cererea ta. Acest cod este unic și leagă cererea de aplicația de pe telefon. Există două variante de a scana codul QR. Prima variantă poate fi folosită atât cu un Android cât și cu un iPhone. Poți să trimiți codul QR primit pe un alt telefon sau pe un computer. Afișează-l și ține telefonul cu aplicația pornită în fața codului, astfel încât să se încadreze în chenarul camerei. A doua variantă de scanare a codului QR este valabilă doar pentru iPhone și nu ai nevoie de un alt telefon pentru aceasta. Salvează documentul, respectiv poza în care ai codul QR în telefonul personal. Deschide fișierul și apasă lung pe cod, apoi îți va apărea un meniu pop-up, alege opțiunea Open in Check ID. Odată deschisă aplicația, aceasta va fi deja conectată la cererea ta. Pasul 3. Fotografierea pașaportului. Așează pașaportul pe o suprafață plană, bine luminată. Deschide-l la pagina unde se află fotografia ta și datele personale. Folosește camera telefonului pentru a scana această fotografie și ai grijă ca aceasta să fie complet vizibilă, fără umbre sau reflexii. În pasul 4, aplicația îți va cere să citești chipul biometric al pașaportului. Pentru asta, apropie spatele telefonului de coperta pașaportului unde este chipul integrat. Ține telefonul nemișcat până când aplicația confirmă citirea. Dacă în aproximativ 5 secunde nu a fost detectat chipul, mișcă ușor telefonul deoarece locația chipului poate varia. Ultimul pas este verificarea feței. Asigură-te că fața ta este curată și vizibilă. Nu purta ochelari de soare sau de vedere, pălării, căști sau alte accesorii care să îți acopere fața. Acest lucru ajută ca aplicația să te recunoască corect. Este important să fii într-un loc bine luminat și să urmezi liniile de ghidare de pe ecran. Ține telefonul în fața ta și urmează instrucțiunile aplicației. După ce scanarea feței s-a finalizat, aplicația va confirma recunoașterea identității. Acum poți continua să folosești serviciile gov.uk în siguranță. Amintește-ți, dacă întâmpini dificultăți, încearcă din nou sau cere ajutorul cuiva.